O țigarică nu vrei? Colegă, mai dau una? Nu. Hai, stai, nu te aleg, nu te aleg, ți arunc. Cum e așa cum e fie așa cu copia? Copia de craniu. Nu așa. Zi-mă neagă teoria succesului, cum e? Teoria succesului, cum e? Succesurile sunt felurite feluri, sunt foarte multe feluri. Și noi când practicăm ideile, mă înțelegi? Când practicăm ideile. Te salut cu idei. Da, mai noi și mai vii. Da, toate. Foarte ce frumos. sunt ideile? Ideile sunt cuvinte, da, experiențe, da. Experiențe. De care? Da, și toate se includ în succes. Dar de cale și tot spus. Petrică, vreau să dau noroc cu tine. Da. Mulți ani. Dar de cale și tot spus eu. L-am așteptat pe Gigi Becale, l-am așteptat să vină, să știi, da? Eu i-am iubit cel mai mult pe Becale. Da, l-am iubit totdeauna. Ce-a spus până la urmă de cale? Mă iau sus, dar fără să știu, mă înțelegi, fără a-mi prinde temperament, mă înțelegi. E bun. Dar Ceaușescu l-ai cunoscut? Pe cine ai mai cunoscut, Petricu? Pe Ceaușescu l-ai cunoscut? Mie îmi plac foarte mult. Hai că mă doare. Spune, Petricu. Pe Ceaușescu și... Spune-i, eu zic că sunt iar. Te-ai zis de acum autotun, dar mai povestește ceva. Foarte Vă aduc în Echermani, almanahuri vă aduc. în Echermani. Dacă mi-ajută. Dacă mi-ajută cineva să merg la Ecuator, vă aduc. Ce vreți? Ce vrei? Degeaba vă aduc așa numai pentru iubiri, că sunt de alt autor. Orice? Da, orice beneficăriu. Da. Știți? Când adelul poate. Că totul îmi pune în praf. Impostorii să-ți ia puterea de la picioare. Impostorii ce înseamnă? Dăm să mai pe o dată, te rog. Impostorii Ce înseamnă? Ce impun? Eu am fost un impostor. Da? Ai fost impostor? Păi cum tu ești autorul? Idei foarte benefice. Autor? Autor impostor. Nu se poate. Așa este. Păi detaliază puțin. Știnești? Autor impostor, Adică, autor cum vine? jucător și autor impostor. Adică cum ce vine? impui, ce este Da, autor impostor. Ah. Și tu ce ai Autor impus? impostor. Ce ai impus? Am impus idei foarte bine la producători, mă înțelegi? Da. Ce a Cu fost băsen necesar? putea Gata, am prins. Trecut, dar ce a fost necesar? Da, e de bine, Petrica, nu-i de rău. Foarte științific și El bun de președinte al niște țării. simțuri foarte tari. Înțeleg, de înțeleg. Tokyo. Da, ce? În Tokyo? Da, ce știam, da, îi simțeam, da. Da, de un producător. Dar în de Asia, Tokyo, mai mergi în Asia. Un producător, da, valuia, aștept valuile, dacă nu mai nu pot să merg. Regulile, când ai Mergi, fă un valuie, împrumut. călătorești în continent. Fă un împrumut, Mi-a Petri. produs un aeroplan. Mi-a produs, da. O barcă și trebuie. un avion. Fă-ți o barcă și treci oceanul, Terminat de Petrică. construit super nou și foarte bine. Foarte frumos, îmi place foarte frumos. Și încă nu știi dacă mi l-a construit. Păi tu probabil o să Petrică, dar ce stil de haine ți-ai adoptat așa? Vine cineva de la Ecuator, sus, aici să fie frumos totdeauna ca primăvara, foarte nou și foarte vie. Atunci simțim. Să vezi frumos, să-ți placă unii de alții, ceva foarte excesiv, cu foarte multă succes. Foarte frumos. Îmi place cum te-ai îmbrăcat azi, Petrică. Da, așa. Ce stil, ce stil? Ești la modă. Coco Chanel. Ceva, dar eu cred că mai-iunie îmi vine un tir cu culori foarte noi și foarte vii. Genetic, vitamin, pentru genetic, dar inclusiv că nu merg eu. Și vreau să mai întreb ce... Îmi vine, da, de la Uniune. Inclusiv dacă nu merg la Ecuator, mie direct la Ecuator să merg. Dacă nu merg acolo și le duc cu bine ei. Da. Ce șampon folosești? Organix. S-a dus. Mai stai, Petrică, nu pleca. Petrică, mai stai puțin, cum? Termină Mai stai la un pahar aici. Termină țigara. Adrian, de ce n-ai venit? Mai spune cu șamponul, ce șampon folosești? Că te-am mai întrebat toată și l-ai spus că folosești un șampon. Un șampon organic. Oh, da, așa la... Când nu am organic, Head and Shoulders. Da? Care-i mai bun? Lasă, Ce conține? Organicul conține foarte multe. Un preparat natural, mă înțelegi? Un preparat natural foarte benefic. Geneticul exterior, mă înțelegi?
Pe bază de... Foarte benefic, geneticul exterior, piele. Da. Ce că te pelează, ți-o curăță, ți-o înfrosmățează, ți-o produce nouă și mai vie. Foarte. Da. Petrică, dacă dăm filmulețul ăsta la Uniunea Europeană, mâine vine cu tirul la film. Da, dar Mâine. nu am necesarul poate. Păi primește Asta e acolo. vedeta. Petrică, uite, știi ce vreau să-mi povestești? Uite. Voi să știți, eu primesc un preparat de Ecuador, fiind al lor cel mai mic, al Alfa autorilor, cel mai mic. Și ce direct lui aparține,